Bună, dragii mei! Bine ați venit la previziunile pentru energia lunii noiembrie. Acestea se aplică pentru toți cei care au ascendentul, soarele și luna în Vărsător. Să vedem despre ce este vorba pentru voi dedicat. Încep ca de fiecare dată cu partea de tranzite astrologice, urmând ca ulterior să vedem ce ne spune energia în cărțile oracol, în cele de tarot, dar și în talismane. Vă mulțumesc pentru că îmi sunteți alături, să vedem așadar despre ce este vorba. Luna a debutat cu evenimentul de lună nouă din Scorpion, iar pentru voi acesta s-a produs pe casa a 10-a, acolo unde regăsim profesia, cariera, menirea noastră aici pe pământ, sensul și direcția noastră în viață, legătura sau relația pe care o avem cu autoritățile, numele, renumele nostru, scena publică. Scorpionul este un arhetip foarte puternic care nu stă la discuții, vede totul în alb și în negru. Pentru că evenimentul a fost o lună nouă, avem capacitatea să vedem nuanțele subtile de gri, adică să producem schimbări, să ne trasăm noi direcții, noi intenții în ceea ce privește acest sector din viața noastră. Asta înseamnă în felul următor: ceva nu funcționează bine pentru mine în zona carierei, în zona profesiei, am ceva provocări cu autoritățile sau cu autoritatea, nu mă pot eu supune, mă simt condiționat, etc. Am capacitatea să transform toată această poveste într-una benefică pentru mine. De ce? Pentru că Scorpionul alchimizează și se regenerează. În consecință, aceasta este o noutate benefică pentru voi. Puteți aduce schimbările de care aveți nevoie aici, lucruri bune vin către voi, sigur că prin intenția voastră. Și vă va sprijini în acest demers și Mercur, care își începe tranzitul prin Săgetător în zona viitorului, pe casa 11, unde regăsim recompensele, prestigiul, unde regăsim faima, unde regăsim popularitatea, anturajul și planurile de viitor. Săgetătorul este un semn foarte expansiv, care ne ajută să trecem peste granițe, ne ajută să vedem perspectiva foarte amplă a vieții și să concluzionăm înțelept. Mercur fiind planeta intelectului și a comunicării, acum vă împinge către a ieși în lume, către a vă crea comunități, alianțe, grupuri de prieteni alături de care voi să explorați sau alături de care voi să vă regăsiți și în viitor. Asta înseamnă ce grupuri de oameni am alături sunt bune pentru mine, pentru viitor sau nu. Arată-mi lângă cine ești ca să-ți spun unde vei fi peste 5 ani. Despre asta va fi vorba pentru voi în perioada ce urmează. Sigur că vă puteți regăsi în grupuri foarte populare, alături de oameni foarte spirituali și înțelepți, care vă deschid percepția asupra vieții, care vă arată noi orizonturi, cum să faceți să reușiți. Sunt planuri pe termen lung, dar care pot fi influențate în mod direct de propria voastră credință și filosofie despre viață. De asemenea, Săgetătorul este un semn petrecăreț. În perioada ce urmează vă puteți regăsi alături de oameni cu care vă face reală plăcere să ieșiți în oraș sau să fiți, sau sunteți invitați la diverse evenimente unde puteți să vă conectați cu oameni, de unde puteți să vă luați idei despre cum să faceți voi să vă atingeți țelurile, să vă puneți în practică planurile, pentru că este ceva legat de popularitate. Poate fi și o reconversie profesională, poate fi și în sfârșit: acum sunt recunoscut pentru munca mea, pentru că iau niște hotărâri care îmi sigilează o poziție profesională pe care o am sau pe care mi-o doresc. Acțiunea și hotărârea voastră va fi susținută de Marte, care își începe tranzitul prin Leu în casa relațiilor, conștiente 1 la 1. Cu cei mai buni prieteni, cu partenerii de afaceri, cu partenerul de viață, cu ai voștri clienți. Leul este un semn foarte exuberant, înseamnă strălucire, înseamnă lux, înseamnă opulență pe de-o parte, dar și generozitate, bucuria vieții. Marte determină, el este voința, acțiunea și guvernează atât Scorpionul cât și Berbecul. În Berbec, în acest moment, avem nodul nord, care pe toți ne declanșează și ne împinge către destinul nostru, să spunem, către experiențele potrivite în această viață, astfel încât noi să evoluăm. Marte în Leu aici poate veni cu relații foarte strânse, cu foarte multă bucurie în relațiile cu ceilalți sau cu foarte multă activitate. Interacțiune în perioada ce urmează, semnăm noi contracte care au efect benefic pe termen foarte lung, reevaluez niște contracte sau sunt împins cumva de la spate să mă așez la casa mea, să intru în niște relații foarte stabile și foarte serioase, pentru că acestea mi asigură mie un trai.
De asemenea, este și o perioadă foarte bună. Voi vă veți simți într-o oarecare măsură eficienți, vă veți simți apreciați de cei din jurul vostru. Această casă vorbește despre ceilalți. O singură mențiune aș avea în această direcție: ceilalți. Să nu fie foarte aroganți, foarte narcisiști, să nu aveți de-a face cu clienți care sunt foarte impunători, foarte egoiști. În cazul în care se întâmplă aceste lucruri, gândiți-vă la relația pe termen lung. Vreau alături de mine pe cineva care se comportă de așa manieră, pentru că în viitor va fi mai greu sau mai rău. Sau am nevoie de oameni de calitate în preajma mea care pe viitor să aibă aceeași viziune despre viață și să-mi împărtășească credința și filosofia despre viață. Liniștește puțin apele Venus când își începe tranzitul prin Capricorn în zona casei a 12-a. Această casă a 12-a este cea a izolării, este casa inconștientului colectiv, unde se petrec lucrurile în jurul nostru și noi nu prea ne dăm seama. Este și o casă care ne ajută să ne vindecăm, să ne retragem, să ne regenerăm. Venus este cea care ne dă indicații despre relații, despre bani, despre stimă de sine, iar Capricornul un semn foarte structurat, foarte exigent și foarte realist. Atrageți cumva oportunitățile potrivite pentru voi, astfel încât să nu cădeți într-o capcană a păcălelii. Este o lună care vă ajută să nu vă lăsați păcăliți. De ce? Pentru că Venus este o energie benefică și vă aduce în preajmă oamenii pe care să îi deslușiți în această perioadă și va aduce acel simț al responsabilității și al maturității de foarte mulți oameni căutat de altfel. Poate fi vorba și despre o relație de iubire, despre o condiționare veche, despre a înțelege ce blocaje aveți, mai ales în zona relațiilor de iubire sau în zona relațiilor cu banii, unde vă blocați voi, unde sunteți voi foarte exigenți sau unde ați fost instruiți încă din copilărie, cum ar trebui să fiți. Vă ajută, așa cum am menționat, nodul nord din berbec să vă regăsiți voi pe voi înșivă, să luați niște hotărâri importante, dar doar prin punctul vostru de vedere. În acest sens vom avea sprijin și din partea lui Saturn, care este deopotrivă și guvernatorul vostru tradițional, pentru că își reia mersul direct în Pești, pe zona casei a doua, unde regăsim stima de sine. Peștii sunt arhetipul acela al imaginației, sunt cei care sunt foarte conectați cu câmpul de energie, care văd dincolo de cortină, dar sunt și cei care sunt naivi și care nu prea știu ce se întâmplă în acest spațiu fizic, în lumea materială. Saturn aici a reglat foarte multe conturi în ultima perioadă sau a adus lecții karmice care au legătură cu banii voștri munciți de voi în mod direct sau cu modalitatea în care prețuiți voi această latură a planului material. A făcut curățenie, încă mai face, v-a readus din trecut, posibil unora dintre voi, situații de viață unde, să spunem, poate ați fost naivi, poate nu v-ați făcut foarte bine temele, poate nu ați știut să departajați foarte bine o problemă, să puneți niște granițe, niște limite foarte sănătoase și acum aveți ocazia să reglementați niște clauze contractuale, să reglați niște conturi, la nivel financiar sau la nivel de relație cu ceilalți, mai ales cu mama, pentru că Venus este în casa a 12-a, unde regăsim pântecul mamei. Poate fi vorba și despre posibilitatea de a încasa niște bani care au fost blocați o lungă perioadă de timp, se deblochează acum pentru voi și posturi și noi locuri de muncă și noi oportunități unde veți putea fi foarte norocoși. Să știți că în această lună vă poate surâde norocul acum că Saturn își reia mersul direct. Tot în aceeași perioadă avem și o lună plină în Taur, pe zona casei a patra. Taurul este un semn al stabilității și al zonei de confort. Casa a patra, sigur, că are legătură cu casa, spațiul locativ, casa părintească, părinții, trecutul, etc. Situații de viață care au fost declanșate de comportament inconștient, de tipare repetitive sau limitative pe care voi le aveți, căpătate încă din fragedă pruncie. Taurul înseamnă stabilitate, orice s-ar întâmpla, ai un acoperiș deasupra capului. De asemenea, înseamnă și o frică de ziua de mâine, înseamnă și o nevoie de a acumula, înseamnă și o nevoie de a avea. Taurul este semnul care adună de-a lungul experienței sale în planul fizic, bani și resurse primare. Aveți tot ceea ce vă trebuie sau poate veni această lună plină cu întrebarea: sunt bine unde sunt, locuiesc în casa potrivită, familia mea este în regulă,
La nivel financiar suntem stabili, da sau nu? Și puteți ajusta niște lucruri. Poate fi vorba și despre vânzarea unui imobil, poate fi vorba și despre schimbarea unei locuințe sau poate fi vorba despre ruperea legăturilor cu familia sub o formă sau alta, la nivel energetic, dacă nu în planul fizic. Apoi Pluto își începe tranzitul în Vărsător la voi pe casa întâi pentru următorii 20 de ani. Vărsătorul ca arhetip ne vorbește despre ingenuozitate, unicitate, egalitate, fraternitate, libertate, sclipire de geniu. Pluto transformă orice este condiționare și program instalat în mentalul nostru care nu ne aparține. Pentru că, vorbind despre casa întâi, eul autentic, voi veți avea următorii 20 de ani misiunea de a vă cunoaște în primul rând pe voi înșivă. Se schimbă perspectiva despre viață, prin situații, prin oameni, prin cadre, prin contexte pe care le veți experimenta. De asemenea, este o transformare la nivel de corp fizic, regăsirea eului autentic când vine vorba despre sufletul vostru. Toată viața voastră, începând din acest moment, se schimbă. Pluto vă împuternicește. Sigur că vine cu moarte și renaștere, niște lucruri dispar pentru că altele potrivite noi să vină în viața voastră. Soarele vă energizează casa 11-a, când își începe tranzitul prin Săgetător, acolo unde am menționat viitorul, faima, prestigiul și popularitatea, așadar planurile voastre de viitor acum capătă sens. Veți dori mai multe lucruri sau dori să faceți o schimbare. Vă schimbați credința și filosofia despre viață. Pentru voi este stop joc. Stop și de la capăt. Întorc foaia, scriu un nou capitol, altă viață, alt om, altă identitate. Poate însemna și căsătorie și divorț în funcție de cum aveți viețile, dacă asta vă doriți. Apoi Mercur își începe perioada de retrogradare aici în Săgetător, pe semne că trebuie să reevaluați ceva, să vă asigurați că nu v-au scăpat din vedere niște detalii sau că nu ați concluzionat prea repede sau să vă asigurați că modalitatea în care voi gândiți nu este una care vă entuziasmează foarte tare, fără să vă faceți bine temele înainte. Spre exemplu, hai să facem o afacere. Da, gata, ne întâlnim, facem afacerea, dar nu avem un plan de afaceri foarte bine pus la punct pe termen mediu și lung. Cam despre asta este vorba aici. Sigur că pot apărea și oportunități să cunoașteți pe cineva nou în viața voastră prin grupurile de prieteni, poate însemna și o relocare în străinătate, poate însemna și foarte mult succes care are legătură cu ceva spiritual sau poate fi căutarea sufletului, pentru că Pluto când atinge o casă și un arhetip îl transformă pentru totdeauna. Intrăm așadar în era aceasta a arhetipului Vărsătorului. Voi aveți o capacitate colosală să anticipați niște lucruri. Folosiți-o înțelept. Limite și granițe sănătoase, precum am menționat, când vine vorba despre casa a doua și despre Saturn, care își reia mersul direct în Pești, la nivel de plan financiar, dar și de stimă de sine. Să nu vă lăsați călcați în picioare, să vă cunoașteți mai bine, dar independent de ceilalți. Nu sunt una cu cel de lângă mine. Eu sunt eu și ceilalți. Nu trebuie să mă iau după nimeni, trebuie să-mi găsesc eu singur calea. Trec peste niște provocări financiare care poate sunt moștenite din familie sau îmi crește stima de sine, asta în cazul în care de-a lungul timpului am avut declanșate diverse răni, încă din copilărie, și angajamente ferme. Pot fi noi locuri de muncă pentru voi, noi șanse și noi oportunități să vă regenerați, atât la nivel financiar cât și la nivel de imagine publică. Să vă simțiți împuterniciți, să deveniți o autoritate într-un domeniu când vine vorba despre profesie, sau angajamente ferme, contracte foarte stabile, pentru că l-aveți pe Marte în Leu. Poate fi o căsătorie sau poate fi un angajament față de voi înșivă, că de acum înainte sunteți puternici. Asertivitate. Să îți aperi filosofia vieții, credința despre viață, să nu-i mai lași pe ceilalți să te îngrădească. Asta înseamnă decondiționare. Cum am menționat deja, Pluto vă ajută să vă deprogramați de tot ceea ce ați crezut că înseamnă viața aici în spațiul fizic până acum, prietenii voștri, locul vostru de muncă și așa mai departe. Este o nouă viziune despre viață, nouță.
și să admiți adevăratele sentimente despre tine sau să fii sincer cu tine însuți sau însăți. Este o lună foarte puternică în care unii dintre voi veți da așa piept cu realitatea și aici avem să te îndepărtezi, să lași în urma ta ceea ce nu funcționează, să-ți faci un assessment, să-ți faci o evaluare a vieții și să vezi ce este bun, ce nu este bun și să ai capacitatea să te eliberezi fără a fi vorba despre codependență sau atașament nesănătos. Pur și simplu eliberarea de atașamente nesănătoase și de toxicitate. Să vedem ce ne spune și tarotul. O lună foarte puternică, nu doar pentru voi, pentru toată lumea, însă pentru voi în mod deosebit Pluto vă face cumva stelele lunii, știți? Va aduce celebritate, va aduce ceva în plus și este important. Avem 5 de bâte, pajul de spade, puterea, 4 de monede și steaua, depășirea fricilor. Steaua este cartea voastră, autonomie și independență, identitate, un sens al unicității voastre. Voi veți avea acest rol de a vă găsi eul autentic, de a vă defini sau de a vă redefini. Părerea voastră despre viață contează. Care este părerea voastră despre viață? Să vă eliberați de ceea ce cred alții despre voi, de ceea ce ați fost învățați că sunteți. Pajul de spade vine cu scânteie de geniu, vine cu sclipire, vine cu capacitatea de a lua niște hotărâri pe care înainte nu putea să le luați și de eliberare de karmă. Când spun karmă, de eliberare de tipare de atașamente toxice care în primul rând vin din familia voastră. O nouă linie de destin și o nouă viață, steaua. Eliberează-te de ceea ce nu funcționează, fii asertiv și mergi pe drumul tău înainte cu foarte mult curaj, pentru că aici Marte în leu te va ajuta. S-ar putea să existe în viața voastră sau să apare niște conflicte în ceea ce îi privește pe ceilalți, în relațiile de iubire, în relațiile cu ceilalți, la nivel de afacere, la nivel de parteneri de afacere sau prietenii cei mai buni și să vă dați seama că sub o formă sau alta oamenii poate v-au declarat iubirea, dar cu interes. Pe de altă parte, este aici cineva care luptă pentru tine, care îți stă alături și te ajută pe tine să îți deslușești viitorul, să-ți găsești drumul în viață, iar drumul tău este luminat de niște oameni foarte serioși pe care ai alături, de un anturaj bun care te ajută pe tine în viitor. 4 de bâte. Găsirea partenerului potrivit pentru tine. Pluto în Vărsător îți va aduce o aură magnetică. Absolut colosal acest eveniment, de altfel pentru voi, iar cu Venus în Capricorn s-ar putea să ai în preajma ta pe cineva care te place, care nu a îndrăznit până acum să-ți spună sau tu să prinzi acest curaj, să spui celui pe care îl iubești, indiferent dacă ești cu acesta sau nu, ce simți pentru el, mai poate însemna aici o umbră de gelozie a ta sau a partenerului tău și să vezi de unde vine aceasta, pentru că este o teamă de abandon teribilă aici. Poate fi vorba despre o cerere în căsătorie în această lună sau despre faptul că în sfârșit prind curaj să vorbesc cu partenerul meu de viață despre toate acele lucruri care îmi displac pentru a putea face pace, pentru a ne putea găsi echilibrul sau pentru a putea înțelege dacă mai avem un viitor împreună sau nu. 9 de bâte, depășirea unei perioade stresante, depășirea unor lucruri care au adus în viața voastră suferință. Aveți experiență, recâștigarea independenței realmente, pentru că voi l-ați avut pe Pluto în casa 12, acolo în Capricorn, care a măcinat 16 ani la nivel de subconștient și la nivel de acțiune. Este ca și când ați fost pe pilot automat, poate vedeați, poate nu vedeați ce se întâmplă în jurul vostru, dar nu găseați în voi forța sau nu aveați capacitatea să schimbați niște lucruri. De acum înainte aveți acea putere, vă împuternicește Pluto să vă schimbați viața, aveți experiență. Casa a 12, unde intră Venus, niște bani care au fost blocați vin acum către voi. Este vorba despre ceva juridic ce se clarifică, ce se lămurește în viața voastră. Avem soarele, o declarație de dragoste, achitarea unor datorii, noi contracte, un nou loc de muncă care poate fi aici,
încredere într-un viitor mai bun. Foarte bună energia, 9 de monede. Și o casă nouă foarte puternică, întoarcerea la niște studii, schimbarea filosofiei despre viață, credința ta, am acces la niște informații, spiritualitatea, mi se deschid granițele, apar în viața mea noi oportunități, dar blocajul principal pentru voi aici a fost la nivel de stimă de sine și de plan financiar. Am preluat de la ceilalți, vedeți, avem numărul 9, datoriile, am sprijinit familia, am fost eu cel care a câștigat bani pentru întreaga mea familie, deși nu era locul potrivit sau deși nu ar fi trebuit să fac eu asta. Și toate aceste lucruri se reglează în viața voastră. Pentru cei care ați avut o lungă perioadă de singurătate, vă puteți în sfârșit găsi partenerul de viață. Vedeți cum este aici? Coloristica, totul este pe galben, încredere în voi înși, o stimă de sine ridicată. Aici spânzuratul vede soarele și soarele îl infuzează cu energie în zona relațiilor, Marte în leu. Leul este guvernat de soare. Iese soarele pe strada voastră și veți avea acces să vă vindecați, să vă înțelegeți viața, partenerii de viață, părinții, tot ceea ce se întâmplă în jurul vostru. Aici s-ar putea să existe în perioada ce urmează o nevoie de a cheltui bani cu ai voștri copii, însă investind în ei acum este ca și când investiți implicit în viitorul vostru. Noi facem transfer de conștiință de la noi la copiii noștri, suntem tot una cu ai noștri copii când vine vorba despre energie și despre ADN, așadar tot ceea ce faceți voi acum are legătură și cu ai voștri copii și cu faptul că ei duc viitorul și moștenirea familiei mai departe. Pe de altă parte, vi se deblochează ceva la nivel de popularitate, la nivel de vizibilitate în lume, veți fi mai văzuți, mai apreciați, mai populari realmente, mai căutați, iar această energie vă generează vouă venituri. Poate fi o nuntă, o căsătorie, poate fi decizia de a vă rupe dintr-o relație care este disfuncțională, care nu mai funcționează și nu știați cum să ieșiți de acolo. Poate fi un fost partener care reapare pentru ca voi să aveți capacitatea de a vă elibera, de a vă vindeca. Poate însemna orice în viața voastră acest aspect. Regele de cupe, cavalerul de bâte și cavalerul de monede. Încet și sigur câștig cursa. Cu pași mici și siguri vă recreați viitorul. Vă resetați așa cumva voi la nivel interior. Vă ajută sufletul vostru, eul vostru supraconștient să aveți acces la lucrurile pe care le iubiți, la oamenii pe care îi iubiți sau la oameni potriviți vouă, alături de care să vă simțiți în siguranță, apreciați și iubiți. De asemenea, este aici posibilitatea de eliminare a unor vicii sau a unor dependențe, a unor lucruri toxice pe care le puteți identifica acum și din acest moment începeți o terapie care poate fi pe cont propriu, care poate fi asistată pentru a vă vindeca. De asemenea, este foarte multă pasiune aici, foarte mult entuziasm, este și energie sexuală, este și stabilitate, poate fi și o cerere în căsătorie, poate fi și o declarație de dragoste sau o convingere. Acum știu, această lună vine pentru voi cu foarte multă claritate și certitudine, dar trebuie să învățați să spuneți și nu. Undeva există o lipsă de echilibru când vine vorba despre voi și ceilalți. Trebuie să învățați să spuneți nu. Poate pe voi vă încântă, vă ajută, vă motivează să îi ajutați pe ceilalți, dar nu este rolul vostru să le fiți ghizi, mentori, părinți și așa mai departe. Lăsați oamenii să își trăiască viețile, pentru că pe cine nu lași să cadă, nu te lasă să trăiești. Ceva de genul acesta este o lecție foarte importantă pentru voi aici, dar vă deblocați. Începe o nouă etapă și este una uluitoare pentru voi. 20 de ani, 20 de ani, dacă ne uităm în tarot la 20, avem arcana judecata. Vă transformați profund, total. Veți fi alt om. La nivel financiar, muncă spirituală, relația cu banii.
Aveți de lucrat la relația cu banii. Când stima voastră de sine este crescută, aveți bani. Când voi nu aveți o părere bună despre voi sau picați cumva în depresie sau în energie negativă sau vă certați, vă luptați, munciți foarte mult, banii vin greu. De asemenea, trebuie să fiți un pic mai responsabili și wellness sau atenție la sănătatea corpului fizic. Pluton Vărsător va aduce, uite, o schimbare colosală. Trebuie să aveți și forță și vitalitate și un corp sănătos. O minte sănătoasă într-un corp sănătos. Pe voi Pluto vă ajută să vă transformați și vă scoate așa la suprafață fricile pentru a le elibera. Sub ce formă, asta vom vedea. Mai iau o carte pentru voi, să vedem Pluto ce va duce, care va fi cheia, aspectul principal. În relații trebuie să luați poziție, să fiți mai hotărâți. Avem Steaua Căzătoare și Berbecul, acțiune, dorințe îndeplinite, dar trebuie să dați și voi de la voi la schimb ceva. Ceva rar, da, un eveniment unic în viața voastră. Noroc va aduce, dinamism, pasiune, briliant, scrie aici, genialitate, strălucire și antreprenoriat sau independență, pur și simplu, la nivel financiar sau la nivel personal, să nu vă mai simțiți condiționați de societate și de nimic altceva, să vă reprogramați mentalitatea și felul de a fi. Casa 8-a este a Scorpionului, unde regăsim fricile, datoriile, achitarea unor datorii, este posibil aici, banii partenerului, resursele împărțite cu ceilalți, psihologia, sexualitatea, independența, voința, regenerare. Mă regenerez, renasc, o altă versiune de-a mea. Să vedem ce spun și talismanele. Știți că este o transformare profundă din interior către exterior. Elementul surprizei vine la pachet cu Pluto din Vărsător, care, uite, va aduce libertatea de a fi eul vostru autentic. Posibil să apară multe evenimente din trecut, multe situații sau oameni care să vă activeze, să vă declanșeze aceleași programe din trecut pentru ca voi să nu mai cărați după voi bagajul vechi, să spargeți condiționările, să nu mai trăiți în trecut, pentru că prin trecut, în momentul prezent, dacă luați o hotărâre așa cum sunteți voi, fără să vă dați seama de substratul fin al problemei, creați același viitor. Și în acest caz, pentru voi, nu trebuie să fie așa. Viitorul vostru este unul strălucit și este diferit față de ceea ce vă imaginați voi acum. Trebuie doar decondiționat, să vă schimbați frecvența și să vă bucurați de acest tranzit al lui Pluto, uite, care va aduce înălțare, va aduce puritate. Acesta este un crin, înțelepciune. Asta spune talismanul, să vă bucurați de călătoria voastră, de transformarea voastră și de viața voastră. Să mai încercați odată, să fiți responsabili, să vă asumați viața în primul rând, pentru că aveți Capricornul în casa a 12-a, este ca și când aștept sub o formă sau alta mereu de la alții, mi se pare că în permanență trebuie să primesc ajutor sau nu pot să fac anumite lucruri. Există un tipar din acesta al neputinței acolo pe care îl puteți identifica și se va ocupa energia de aceste lucruri, acea lună nouă din Scorpion, pentru voi în casa a 10-a, la nivel de autoritate. Tu iei cele mai bune decizii pentru tine, trebuie să te eliberezi de credințele celorlalți, nu îți place ceva, nu faci, sigur că da, în acord cu legile universale, un nou loc de muncă, o nouă carieră, schimbarea viziunii despre viață, o viață mai ușoară, putere mai multă și stabilitate. Uite că au apărut și banii aici, îmbunătățirea relației cu banii. Voi aveți o capacitate enormă de a avea acces la această frecvență a banilor, la energia banilor, dar pe care s-ar putea să nu știți să o stăpâniți și începând cu această perioadă puteți învăța. La voi banii vin ușor, dar poate nu rămân. Justiția, o nouă călătorie, se reglează niște conturi, dar trebuie să lăsați în spate niște lucruri fără părere de rău, așa cum și frunzele cad și
se transformă, da, în microorganisme care hrănesc pământul pentru ca alte frunze să apară mai departe, să vă eliberați de atașamente. Iar aici avem inițialele I și N, interiorul vostru, în viitorul vostru, în curând, lucrurile se schimbă și pas cu pas va trebui să luați voi hotărârile potrivite. Și mai avem Ni, care înseamnă apa, apa cosmică, tot ceea ce ne înconjoară, lumea în care trăim este toată o apă, dar care vibrează diferit, materia este formată din apă, emoția, să vă cunoașteți foarte bine pe interior, să deblocați cursul energetic. La nivel spiritual, să știți, pentru voi începe o perioadă spirituală, foarte, foarte, foarte spirituală. Umanitatea, un rol foarte important în umanitate. Apoi mai este aici Ion, poate fi ceva ce se transformă, exact cum am spus, de la plus la minus sau de la minus la plus. Poate fi vorba despre energie nouă, despre schimbat locul pentru a schimba norocul. O lună fantastică. Vă doresc mult bine, să aveți o lună minunată și să ne reauzim cu bine data viitoare. Pa, pa!